Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vreau să pregătesc, să fac o mâncare din carne de curcan și 2 cârnați, unul cu ardei și unul fără ardei. Și pentru aceasta am nevoie de 2 cepe și ardei, capia, usturoi și cam atâta deocamdată. Să trecem la treabă. Am să pun la prăjit, la călit ceapa. Am să tai și cârnațul care o să-l fric separat. Ceapa mea e prăjită. Am să bag niște boia dulce. Carnea. Cârnațul l-am frit, dar nu așa tare. Am să-l bag numai la sfârșit. Bag apă. Și așa cam într-o oră trebuie să fie gata. Am să bag niște sare mare, vegeta și cam atâta. Și acum să vă arăt ce bine arată, ce bine fierbe tocănița mea. Carnea asta de curcan, dragilor, carnea asta de curcan, așa de bună e ca și carnea care e crescută de casă. E foarte bună la gust. Acum vreau să bag usturoiul. E aproape gata tocănița. Tocănița e gata, așa că am să bag cârnațul. Tocănița e gata, așa că am să bag un ardei iute, uscat. Ceva piper. Și pătrunjel înghețat.
Ce bine arată! Super, super!